Robert, este un episod din Minecraft single player. Pentru acesta să puneți 50 de like sau depășiți. Nu știu ce are ăsta. Une Minecraft Explored. Te explorez însă Vorbește, Robi. frumos, da? O, da. Ce o, skin da. urât. O, da. O, da. Acum ce fac? Eu sunt cartă și la tine. Stai, să-mi aleg skin. Skin-ul. Ai skin? Dar nu știi? Ce skin? Uite, mi-l aleg pe ăsta. Cu... Nu-mi place Golem-ul, mi-aleg vampir. Creeper! Nu contează. Așa, e Deci nu ești pe gata? Dar era 18 când l-am scos. Așa. O să jucăm și cu... Dacă o să meargă, o să jucăm și cu niște prieteni. O să fac după. Delia, nu îți vorbești puțin. Mi-e frică. Așa. El e Daniel. Taci junta! Nu știi să vorbească română, dar îi lăs eu. Taci, nu mangere. Hai, Nu mangere, nu mânca. Vreau să spun eu ceva, dar m-am oprit. Nu mangere. Și tu știi italiane de la mine și gata. Taci, te încărăs. Eu știu cu Nu, slavă asta limbă. e, cum să spune, asta e Eu știu bază. rusă. Ce mai faci sus? Paul sus. Eu nu te sus. Taci din cură sus. Nu mă arătă sus. Catul sus. Italiană. Dar de ce stau așa de multă? De ce vrei să resetează? Câsta? Un an? Mai mult. 2. Și Minecraft e ăsta. Are texturi pack. Leon, nu ți-ai descărcat. Mie mi s-a rupt singur lemnul frumos. Ia nu fac nicio treabă să rupi singur lemnul. De ce? Nu, pentru că am un lac, nu știu de ce. Bă, dar mai trebuie lemn. Asta e pe sud. E un A4 sod. Cam așa. Care de râs. Care ce like nu are. Am un like la primul episodiu. Bă, faci și să mă roșenezi de acum. Ada să facem o serie urâtă. Foc. Asta e lui Daniel, cred că. Că eu nu fac serii urâte ca tine. E adevărat. Asta la mici. La mine, așa că la tine. La tine mi-a și gata? A, te-ai văzut l-a făcut. A meu. E doar mine. E telefonul meu. Bă, Gata să-i dai lui ca să laude. Ca să te laudi. au zis ca să se laudi. O da. Să laude. Să te laude. Ce faci cu ta lemn ai? Îmi trebuie să fac casă, unelte, crafting table. Nu știi? Nu vreau să șterg, poate. Pune pasul. Dă-mi sau nu știu. Password-ul? Eu știu, da. Dă-că și ok. Mai joacă acum, Daniel. Mai vorbești? Nu vreau. A, da, să facem un crafting table. Tablă. Nu avem nicio armatură, să facem niște lemn. N-avem niciun. Asta crafting table-ul. Da. Trebuie niște bețe. Și poftim. Așa, am revenit eu, că el știe să vorbească română. Știe să deșe cu puci. Acum facem un târnăcopski și săpăm. Așa se spune târnăcopsi. Târnăcopski. Ce mod ai? Ce mod? Texturi, pa. Gata-i? Trebuie să pun și pun și asta. Așa. Asta e chiatră sau îndesti? A, nu, asta e îndesti. Asta e chiatră. Gata? Vezi să caute Minecraft Explorer, da? Și actualizează și caută rețele.
Wi-Fi. Așa, șmecu și o să jucăm multiplayer dacă îi merge la prietenul meu de lângă mine, Ionuț și Acum ai Văr. pus aici, nu? Da? Sau unde a pus? Dar nu dă să-ți pără. Mai sapă lea. Bună ziua, am revenit că prietenul meu nu știe limba română. Da, tu niște... Rupă niște cobblestone. Rupem vă 26. Să facem un furnace și niște unelte. Înalt. Bun. Băi, nu London. Un lot așa. Gata. Hai că eu încerc să... Ce, scuze? Dani, vezi că eu încerc să instalez Explorer. Da. Face niște unelte. Sistem. Mai face niște Ai, merge. bețe și facem un târnăcop, o lopată, o săpure și o sabie. Sabie. Făcut? Sabia. Ne uităm. Sabie. Nu am făcut. Și sabia. Facem. Dar mai vorbești, nu te auzi nici eu. Și o să mergem să mai luăm niște lemn. Pentru să facem o casă foarte, foarte înaltă. Hai să luăm niște lemn mai deschis. Alb și maro. Și după aceea niște semințe. Să facem o fel. Să facem o fermă. După aceea să mergem să mai luăm niște cărnițe de purcel și de vacă. Niște poți să ai de oaie. Și acum să mai luăm niște lemn mai deschis. Și o să trag pieptei, da. Da. Și ne mai trebuie niște lemn. Da. Robert Italian. Acum unde a pus? Direct cu părul de șoită. Ce a arătat așa? Ce? Nu. Rispostă, dă-i un... Nu. Rispostă. Trebuie să așteptăm reclama. Ce scuze. Aici știu. Am revenit. Și o să mai luăm niște astea. Robi, știi că poți să pui stop și să revii? Nu pot. Sau crezi tu? Știu, dar și ce-i drept? Pun stop? De ce? Ca să mai revii mai târziu. Nu vreau să mai filmez tu. O să dea un porcel să luăm sabiuța. Haide, Danica, vezi când dă eroare la tine? Ți s-a omorât ăsta, gata. Știi când dă eroare la tine să... E spinet? Nu. Ba da, e spinet. Bun. Și în prietenul nostru. Da, eu da sus. O să meargă puțin mai greu, că am ieșit de bine, dar tot ne-a venit. Ok. Tot greu merge. Aia, Dar măcar... eu nu și faci, Ionuț. Eu nu să-și faci un cont. Pe 4, Robert. Ce? 5, măcar că-ți merge. Uite, crește, Robert, faci niște. Știu. Un galen. Nu, cam mult. Șar. Da. Ce grotă, mama mea. Tot. La toți sunt pe internet. Și Ana. Așa, pact, sap și cu asta. Și cu asta. Ce s-a întâmplat? Ce? Dă-i, lasă, nu contează. Mai dă când vezi că apare... Tu nu știi, trebuie internet? Da. Vedeți cum merge mai greu?
Și nu pui stop și revii mai târziu. Faci. Mai, stai așa. Oprim puțin și după